și retenia înțeleptului, de Radoi Chirov. Un înțelept avea un cel în viață, o menire, să dea povețe lumii, știință și iubire. Cu măgărușul său bătea poteci și drumuri colbuite și nu-l oprea nici ploaia, nici furtuna. Din sat în sat, dintr-un cătun în altul, îi aduna pe oameni și le spunea cuvinte iscusite. Dar, într-un sat, s-au nimerit oameni suciți. Deși îl văzură pe înțelept, ei se făcură că nu-l văd. Se ascunseră nechibzuiți prin curți și case. Deci, nu vor să mă asculte, își zise înțeleptul, gândindu-se la capetele găunoase. Dar, să pornim cu dreptul, noi știm atâtea înțelepciuni. Zis și făcut, se duse la măgar și începu să-i facă plecăciuni. Apoi se apucă să-i țină o cuvântare. Tocmai atunci trecea pe acolo un țăran și când văzu năzdrăvănia asta mare, fugi rupând pământul ca să dea de știre. Veniți, măi, oameni buni, striga el cu uimire. Veniți, cu mic, cu mare, toți în piață, ca să vedeți un om ciudat cum de un ceas vorbește cu măgarul său și îl tot răsfață. E nemaipomenit, și-au zis țăranii, și toți în păr s-au bulucit în piață. Așa minune nu s-a mai văzut. S-a strâns norodul ciotcă, numai urechi și ochi și toată lumea a tăcut cum n-a mai pomenit pământul. Și atunci înțeleptul a zâmbit. Acum, în sfârșit, pot să-mi încep cuvântul.